aici dacă vrem îndreptăm rotundă. Da. Ce faci așa? Stau, mă rog. Și-ai îndreptat. Ține-o dreaptă. Aici se termină drumul. Nu? Bă, Victor, unde ne-ai adus Victor? În GPS spune că mai sunt rotunde în față, dar... Trebuie să o iei pe aici, pe aici. Nu! Nu mai mergi. Ale. Nu mai mergi. Stai așa, 4 pat. Să sunăm pe Victor să vedem. Să fim siguri dacă e pe aici, să nu cumva să... Să nu fie pe aici și să ajungem pe altă parte. Mm. Salutare, Victor, sunt Silviu. Salutare, Silviu. Uite, sunt în drum spre tine și îmi pune că mai am un kilometru sau doi, stai numai puțin să văd GPS-ul, 2 kilometri, dar am rămas deja fără drum, deci trebuie să merg pe nisip până la tine? Păi nu, doar sunt multe drumuri alternative. Pe mine mă bagă pe un drum care e cu nisip acum, unde sunt multe sensuri giratorii. Deci poți să vin pe aici, pe nisip, da? Nu e neapărat nisip, e așa un drum de la foarte tare, nu? E cam cu nisip, așa deja. Deci a fost asfalt și s-a... A fost asfalt și s-a umplut de nisip. Și are și giratori. Deci da. Ai venit și acum să-ți face stânga undeva. Nu știu, deja văd că mă bagă în... Da, stânga, mai în față. Da, undeva în stânga, mai am 4 rotunde și undeva stânga după. Bun, hai, ne vedem acum, sper să ajung. Grăbim ca să prindem șoimul lui Victor. Probabil va veni acum și Victor. Au venit frații să ne ceva sau cum cei. Șoimul lui Victor va decola în curând. Probabil datorită condițiilor de COVID trebuie văzut totul la televizor cu spațiu între scaune și probabil, cum deja știți, pe Victor l-am cunoscut la întâlnirea organizată de Laurent la meeting-ul din Dubai. Ne-a invitat să venim și noi să îi urmărim șoimul și să vedem mai mult șoim de aici din zonă, așa că aici suntem. Am făcut și un desert safari, acum știu să conduc și prin deșert. Am făcut și un desert safari cu ocazia asta. Da? L-ai filmat? Da, am filmat, așa că o să apară și în vlog. Dar era totul așa smooth și nicio aventură. Nu era, video nu era frumos, era, nu clar. Așa toată lumea se pare acolo când te zbați, când te-am zis la boardă. Ai dreptate. Cum merge șoimul? O să vedem. E al vostru, nu? Numărul 35. Acum. E bine. Pregătim, dar cum concurez cu cei mai de top din zona, nu? Toate emiratele. Da. Și este al tău, antrenat de prietenii tăi, de tine, sau... Da, de mine. Da? Da, bravo, da, trebuie să prindem acolo, să fim și noi. Da. Depinde foarte mult de vânt. E foarte important vântul. Și bate vântul azi? Sau... Da, bate. Bate? Dacă ar bate din spate, ar fi mai bine. Ar fi mai bine, nu? Da, cam bate din față. E prima oară când văd o competiție de genul. Da, mă ajută, poate se mișcă vântul. Da? Păi să ne spui când e al tău, dacă e, sau... O să vezi acolo, vezi la numărul 21. Aha, deci la numărul 35 e al tău. Da. It's my wife, Michel. Hello, Michel. How are you? Soția lui, cred că. Yes, you came also to support me today. Good morning. Good morning. I like the hairstyle. Yes, for a Dragon Ball spike. Dragon Ball style. He's still in Michelle, he is a person that does the vlogs. Yeah, we have a travel vlog. Okay, welcome to
My wife, Jennifer. A venit fratele acum și ne-a adus ceva de desayunul de breakfast. Da, de mic dejun. Mic dejun. Deci am luat micul dejun la hotel. Am luat platou ăsta pentru gogoșele astea, că sunt foarte bune. Le-am probat în safari și sunt foarte bune. Și pâinea asta e bună și acum... Și gogoși cu niște orez, nu? E extraordinar, avem o poftă de gogoși cu orez. E de toate așa, un brunch, da. Da, e un brunch. Păi cu să avem poftă atunci. Da. Mersi frumos. Victor Mateuța, al nostru. Hai, Victoraș. Scoate la 20. A plecat. He's going here. Nu a prins un timp prea bun azi. Probabil nu a avut un vânt bun. Erau mai avut un șoim care au avut timpul mult mai bun. Dar cel de asta știau că nu o să fie prea așa bun. Prea așa. Că au zburat ca în sus și trebuia să zboare pe jos. Mult mai jos. Bă, locul 24, astăzi. Ieri a fost mai bun. Da. Mâine va fi și mai bun. Important e să încerci. Și să fii în competiție cu cei mai buni. Pentru că Victor mi-a zis că aici, practic, sunt cei mai buni dintre cei buni. Iar Victor aici. Urmărea lista cu participanții. Iar Victor numai că este singurul român de aici, dar este și singurul străin. Absolut toți participanții sunt locali aici din Emiratele Arabe Unite. Pe următoarea pagină va apărea și Victor. Puteți vedea, scrie în română, Victor Mateuță, din România. Deci, practic, singurul străin acceptat ca și antrenor aici de șoim. Victor, ghinion azi un pic? N-a fost ghinion, a fost vântul. Vântul, nu? Cum ai vântul, spus? Da. The wind of change, da? Ok. Nu e nicio problemă. Bine, am fost aici, am fost la televizor. Clar. Deci știe toată lumea, asta o să vină toți după aia în clinică. Asta e important, că publicitatea. Am văzut că erai nu numai că singurul român, singurul străin după listă, da. Deci e a foarte bine. A fost campionul care s-a dus. Că de vântul circulă mereu așa. În momentul în care noi am aliberat, deci a venit așa un vânt dintre ăla, pe sub, pur și simplu, așa. Și l-a ridicat. Că dacă, chiar dacă a fost bun, timpul lui a fost bun, chiar și dacă chiar și așa, am văzut că da. Carrefour în oraș a venit înapoi. Chiar și așa, chiar și așa timpul lui a fost bun, așa că eu sunt mândru de el. S-a descurcat. Data viitoare îi dai un Red Bull. Data viitoare, da, nu că ăla-i dă aripi de pleacă. Mie îmi trebuie să ducă jos. Bun, Victor, mulțumim pentru invitație. Cu multă plăcere. Ne-am simțit super. Mă bucur. Acum stabilim următoarea aventură. La următorul video să fie special. O să fie ceva tare de tot. O să mai mergem, dacă va fi deschis unde vrem să mergem, o să mai mergem cu Victor undeva, da, zilele acestea. Și să ai succes în viață. Mulțumesc foarte mult. Și sper să ne mai vedem. Sper să ținem legătură. Și oricând veniți în Dubai, contactați-mă. Vă pun la dispoziție toate resursele șeicilor, să vedeți tot ce vreți aici. Foarte amabil, Victor. Cu multă plăcere. Mulțumim frumos, la revedere.